mișcarea preferențială a particulelor a fost descoperită de subsemnatul. Aici să spunem că avem un lichid, nu? Da. În acest lichid se află particule în suspensie. Da. Asta este scoarța Pământului. Dedesubt se află masele subcrustale. Cum? Subcrustale? Da, subcrustale. Auzit de ele? Nu. Nu. Dom'le, chiar ești așa de rău de cap, mă scuz. Chiar așa de rău. Păi vă dau o judecată, domnule, să poate că mă faceți rău de cap. Păi da. Vă cer 24 de milioane de euro. Nu, dom'le, cere 100 de milioane, că tot nu-ți dau. Pentru că... Păi nici eu nu vă dau, ci eu să vă dau 23 de milioane acum. Da. Uite, Hâncu ne vrea la pușcărie. E bun titlul ăsta? Că e cod penal 206. Schimbați-l și pe ăsta. Domnul profesor, stați un pic. Dar, domnule... Scoateți, domnule, de tot. Gata, stați că scoateți de tot. Stați că scoateți de tot. Scoateți. Uitați că l-au scos. Gata, l-au scos. Gata. Ăștia de aici, care nu cunosc. Ieșiți afară. După cutremurul mare vine cutremurul mic, da? Dar asta o știam fără să vă fi ascultat pe dumneavoastră. Asta au spus-o și alții. Cine a spus-o? Păi au spus-o mulți, domnule, după... Cine a spus-o, domnule? Cine a spus-o, domnule? Nu știu de cine a spus, au spus-o și alții. Păi cum nu știi, domnule? Dacă spui că a spus-o, cine a spus? Păi am auzit-o de la alții, nu de la dumneavoastră. Care de la alții, domnule? De la alții, domnule, pe cuvântul meu. Pun pariu pe 23 de milioane de euro, că am auzit-o de la alții. Dom'le, n-am râs de mult ca mă bucur, nu costă nimic aici, la nașul să râdeți gratis. Publicitate. Cum spun, nu, deci stați un pic pe domnul Hâncu, deci tăiați pe domnul Hâncu, așa spuneți acum. Publicitate. Stimați telespectatori, un astfel de personaj care ar trebui probabil să ajungă fără glumă în fața unui examen psihiatric își face mendrele nestingerit de nimeni pe la televiziuni și în fața instanțelor. Mare ți-e magnitudinea, Doamne, dar mulți au căzut de pe scara Richter în ea. Am de-a face cu niște oameni de la Prima TV, știi, oamenii care au un nivel mai... Nu, îi lasă în pace, pentru că ea citesc toate replicile. Ei nu putea să lege o frază în emisiune. Lăsați-vă că vă dau o judecată, vă faceți dușmane seară. Lăsați să mă aveți numai pe mine dușman, nu mai faceți asta. Domnule doctor, simt ceva aici în cap, mă doare rău de tot. Cred că vi s-au alterat particulele. Dom'le, eu am acasă o cuvă în ulița de noapte. Și fiecare zi bag mâna în ea să mai învârt particulele. Și nu mă mușcă de mână. Mă mușcă de mă cu tremur. Atunci sunteți bolnav, cred. Da, am particuloză cuvioasă de la cuvă. Fetelor, clătinați-vă pe aici particulele moșului.